tuturor! Astăzi vreau să vă arăt cum să faceți o albinuță din elastice din trastea și hai să vă arăt cum va ieși rezultatul, pentru că eu am făcut mai multe. Cam așa va ieși rezultatul. Mie îmi place, deci am învățat și eu să fac. Până la urmă, credeți că eu nu pot să fac? Bun, haideți să vă arăt. În primul rând aveți nevoie de acest lucru. Aveți nevoie pur și simplu o foarfecă, 6 elastice galbene, 6 elastice negre și un elastic alb, acest transparent, sau ăsta albastru deschis, da? Bun, deci de asta aveți nevoie, ok? Bun, deci eu le-am așezat, cam așa eu le-am așezat ca să le iau mai ușor. Să începem creația. Deci, luați singurul vostru negru, doamne, tocmai ce m-am trezit și nu știu ce să vorbesc, și îl rotiți de 3 ori. 1, 2, 3. Bun. Că l-am rotit de 4. Trebuie să aveți 3 linii din astea, așa, da? Bun. Îl luați și pe celălalt și faceți la fel. 3. Bun. Luați cele 3 galbene, le puneți aici. Bun? Le înconjurați aici, adică le duceți la galben. În galben le duceți pe cele negre. Vedeți? Cam așa. Știu, eu nu am camera prea bună și de asta. Deci, le vom duce cam așa. Bun, deci așa trebuie să aveți, da? Pasta o puneți în spate, iar pasta o duceți
elasticele, că depinde acum, dacă sunt încurcate așa, o să vă iasă diferit. Dar nu trebuie să vă iasă neapărat ca în clip, știți? Antenuțele vorbesc, în rest, dacă vreți să faceți, ar trebui să vă iasă la fel ca în clipul acesta sau dacă căutați alt clip. Uitați! Vedeți? Și o albinuță, la fel ca asta, dar asta este cu albastru. Se poate vedea. Sper că v-a plăcut acest clip. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!